to Mykonos to see my friends. It's Andrea's birthday. Oh, the water is so beautiful. Life is better in a bikini. And I get This one, please. This. Hello everybody, another beautiful morning going to Mykonos to see my friends. It's Andrea's birthday, so I can't wait. Yay! Now I'm gonna show you about it. I have a hotline ticket, so I have a confirmed seat, which is great. And I'm going to buy a bottle of tequila so we can drink it before we go clubbing, because we're gonna need it. See you soon! Arrived in Mykonos, and apparently there is another bus coming. You can take a bus from the airport. I don't know exactly how much it costs, but I will tell you after I take it. It's right after arrivals. You take a left and you go to the bus station. It's a local bus, and I need to go to Fabrica, which is close to the center. So arrived with actually with a private cab that was taking more than 3 people, so we were about 7 people, and it only cost €10 per person, and they dropped me off only 5 minutes walk from where I stay, so that's pretty good. There's a small beach here. It looks so cool, and it's not so bad with for my trolley to take it around here. Oh, the water is so beautiful. Oh, this is so pretty. Love it. I'm gonna put this away because I can't carry my luggage. See you in a bit. Look at that small restaurant too. Pretty. Just walking a bit on the streets in Mykonos. It's really beautiful. Blue and white houses. Life is better in a bikini.
schimba pe aici în continuu. Când ai o oră doar. Pe o oră pe zi. Which way? Vai, ce frumos! Deci sunt în continuu, vai ce frumos e! Uite, vai ce frumos e al meu! Ba da. Da, ale amândurora. Dar zici și tu, Mari, zi asta! Ce mizerie asta? Ce uite-te și tu ce căcată. Interior! I buy anything for Cheryl? Thank you. Thank you. I've never seen anything like it. Stai aici, iubate, nu mai plec. De ce nu aduc și hostel aici? De ce vreau să mă mut aici, să fac un hostel aici? Da, deci i-am zis lui Marius, eu am 3 dorințe în viața asta de business. Un fel de peștișor, da. Adică și care Antoni când m-a întrebat care e dorința mea cea mai mare, vreau un hostel. Deci tu un hostel? Și eu vreau un hostel, dar nu știu de ce zic de. Un hostel în Filipine? 40.000 de euro. Păi Andrei are banii ăștia acum. Am mai mult. Hai de acum. Da, păi că ne-am spre tine și am văzut florile alea și am zis mai acolo și de-aia am găsit Mykonos. Deși am zis că vreau un hostel. Vreau o cafenea, dar din asta cu cafea și îmi place mie. Și mai vreau un loc de masaj. Astea 3. Astea 3. Cum ar fi să le am pe toate într-un singur loc? 60.000 de euro în Filipine. Genial! Păi în fiecare zi să te gândești cum să le ai. Păi eu o să le am. Momentan vreau să... Acolo am făcut hostel. Da, ce drăguț. Unde e? Unde scările? Momentan vreau să editez, să mă plimb și să așa. Și după aia, pe la... Cred că pe la 36 de ani o să mă setăl așa un pic. Și o să mă... Ah, da, aici e loc unde e asta de pe care vreau eu. Da, uite ăla. Pe acesta, în engleză. This one, please. This one, please. Tu, 300 euro. Hello. The butterfly of happiness. This is the ice cream corner that I like in Mykonos. Health delicious Mykonos food and juices. Da, aici era? Aici îl văzusei sau în altă parte? Ah! Dar de ce ai trecut pe astea scările cu I Love Mykonos? Da.
Uite aici, Andreea. I love Mykonos stairs. Hai! Mie îmi plac rochile astea. Dar nu sunt scumpe, 25 de euro nu e scump pentru o rochie. Da, astea sunt scumpe de la mine. Astea sunt mai ieftine decât din România. 25? Da, sunt ieftine. Cu eticheta așa. She's getting this one Dar cu ce facem? from this shop. Am sandalele sau tenis. Merge cu tenis? Merge, da, merge cu tenis. Nice. Nice, nice. Mulțumesc. Oh, ce-mi place asta, Andreea. Da, asta, da. Aia, eu alb. Și aia. Uite. Mamă, ce costum de bani. Dar știi ce mi-ar lipsi acum, Marius? Sandalele alea gladiator. Hai, mergem să luăm? Da, eu vreau să-mi iau. Vreau să-mi iau eu. Pentru că alea pe care le-am avut s-au rupt și a trebuit să le arunc. Dar mai sunt de era sandalele? Ia încoace. De la sandale. Da. Mergem mai încolo? La sandale? Să sunt de piele. Da, i-aș da dacă ar fi mișto. Dacă mi-ar veni super mișto, aș da. Uite, se vede frumos marea. Stai așa. Stai un pic că vreau să filmez aici, marea.
And this is our hotel, Delfino. It's really cute. This is the no salt, no life salt day menu. Ai văzut? Are burger cu 8 euro. Asta cu salt de. A? E cum? Uite. Ce înseamnă? 10 euro un burger. It's only 10 euros for a burger at the Salt Bay. Not so much. Trebuie să fie vreo combinație, că nu înțeleg. Probabil e ziua. Probabil doar fripturile sunt super scumpe. This is the store. But I want the sandals. Da, au dispărut sandalele de aici. Păi n-a zis la 1 dimineața? Dar nu mai le văd pe alea albe. Ba da. Ești clar? Sau nu prea?